Teşekkür ederim. Evet, hepiniz One More International ürün sunumunda bugün B12 Plus hakkında bilgilendirmeme hoş geldiniz. În primul rând, vă mulțumesc și bine ați venit la prezentarea mea de produse One More și mai ales B12. Next please, Yulia. Next please. Evet, hepiniz pür dikkat dinleyeceğiniz bir sunum olacaktır. Çünkü ben sizi pür dikkat dinleyeceğim ve hepinizi ayrı ayrı sevdiğim için bu sevgiyi beraberce paylaşacağız. Sunt sigur că o să mă ascultați cu atenție, pentru că o să vă ascult la sfârșit dacă o să aveți întrebări, pentru că vă iubesc pe fiecare în parte. Next please. Evet, şirketle ilgili artık size çok bir şey bahsetmek istemiyorum. Şirketin ne zaman kurulduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Anlatmıştım size daha öncesinde. Dolayısıyla burada şirketin ne zaman kurulduğu ve ne kadar ülkelere küçük ve büyük ihracat yaptığını biliyoruz. Bu kısımları geçmek istiyorum. Nu vreau să stau prea mult, nu vreau să vorbesc prea mult despre companie, pentru că am mai vorbit despre acest lucru. Știm când s-a înființat, unde a fost fondat și cam ce volum de export are. Next please, next please. B12'ye girebilir miyiz direktman? Puteți să dați direct la B12, cred că este la slide 23. Devam. Yeah. Next. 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 Yes. Yes. Evet. B12 Plus'ı neden çıkarttık? B12 Plus'ı çıkarmamızın amacı neydi? Bu konu hakkında bilgi vermek istiyorum. Vreau să vă spun câteva lucruri despre de ce am ales să creăm acest produs cu complex de vitamine B și ce avantaje au. Sizce günümüzde yediğiniz meyve ve sebzelerden yeteri kadar vitamin alabiliyor musunuz? Voi credeți, în opinia voastră, că puteți lua doza necesară de vitamina B din legumele și fructele mâncate zilnic? Next please. Evet. İşte biz bu özellikleri düşünerek B12 Plus'ı ortaya çıkarttık ve B12 Plus'ı ortaya çıkarmamızdaki en büyük sebep B12 vitamininin birçok insanda ciddi anlamda eksikliğini göz önüne alarak. Noi am ales să creăm acest produs având în vedere motivele, mai exact doza necesară care era administrată într-o cantitate foarte mică zilnică și în acest sens am ales să creăm acest produs. Evet, B12 vitamini size geçen hafta da anlattığım gibi D vitamini kompleksinde olduğu gibi tek başına çalışamaz. Așa cum a fost și în cazul vitaminei D3, vitamina B12 nu are cum să funcționeze singur. Bu özelliklerini düşünerek B12 Plus'ın içerisine B12, B1, B3, E vitamini, folik asit ve C vitamini ekledik. Având în vedere acest fapt, în acest produs B12 Plus am adăugat vitamina B12, vitamina B1, B3, vitamina E, acid folic și vitamina C. Dekaminde olduğu gibi burada da bir sevgili var. Și aici avem de-a face cu un cuplu, cum a fost și la Decamin. Dekaminde hatırlatmak istiyorum.
D3, K2 vitamini olmadan çalışamazdı. Și vreau să vă reamintesc că la decamin, în decamin, vitamina D3 nu funcționa atât de bine fără vitamina K. Burada da bir sevgili var. O sevgiliyi açıklamamı ister misiniz? Și aici avem un cuplu. Vreți să vă spun cine e? Evet. Buradaki sevgiliyi açıklıyorum. B12 folik asitsiz asla çalışamaz. Și cuplul din seara aceasta este vitamina B12 cu acidul folic. Ve yanında mutlaka B1 ve B3 de olmalıdır. Și pe lângă acest cuplu nu puteam să renunțăm la vitamina B1 și vitamina B3. Geçen dekaminde de söylediğim üzere C vitamini günlük almak zorundayız. O yüzden bu vitamin kompleksinin içerisine de C vitaminini entegre ettik. Așa cum v-am spus și la decamin, vă reamintesc din nou că în fiecare zi trebuie să luăm și vitamina C și din această cauză am ținut să adăugăm și această vitamină. Next, please. Peki, şimdi biraz önce size söylediğim üzere B12'nin ne gibi özellikleri var? B12 nerelerde yapılır? B12 hangi yiyeceklerden elde edilir ve nasıl alınmalıdır? Bunu anlatmak istiyorum. Vreau să vă povestesc puțin despre proprietățile vitaminei B12, de unde, cum se poate obține acest produs, din ce legume și din ce fructe. B12 vitamini özellikle etlerde, et gruplarında da dana ve kuzu ya da koyunla daha çok olmak üzere etten alabileceğimiz bir vitamindir. Vitamina B12 se găsește preponderent în produsele de carne și mai exact vita și mielul. B12 vücuda yani yiyecekle alındığı zaman önce midede enteresan bir enzimle karşılaşır. Intrinsik faktörle karşılaşmak zorundadır. Atunci când vitamina B12 este luată odată cu un soi de mâncare, această vitamină se întâlnește cu o enzimă interesantă la nivelul stomacului și anume factorul intrinsec. Mideden sonra 12 parmak bağırsağına duodenuma geldiğinde emilmesi için özellikle oradaki bakteriler tarafından tekrar parçalanması gerekir. Pentru a se absorbe această vitamină, după ce trece de stomac, la nivelul intestinului subțire, prima parte, în duoden, această vitamină pentru absorpție se degradează încă o dată de bacteriile de la acel nivel. Bu işlem normal bağırsak florasına sahip olan insanlarda ancak ortaya çıkabilmekte. O absorpție corectă ar fi posibilă doar la persoanele care au o floră intestinală normală. Ancak sizler de biliyorsunuz ki normal bağırsak florasına sahip olan insan sayısı çok azaldı. Dar cum știți și dumneavoastră, v-am spus și săptămâna trecută, oamenii cu o floră intestinală normală sunt foarte rari. B12 vitamini bizim için neden önemli? De ce este importantă vitamina B12 pentru noi? Bazen unutkanlıklarınız olur, bazen ellerinizde uyuşmalar olur, bazen baş dönmeleri olur ve çoğu zaman da kansızlık tablosunun olduğu dönemlerde hepsinin sorumlusu B12'dir. Uneori putem avea de-a face cu vertij sau să uităm lucrurile prea des sau în cazurile de anemie
Principalul responsabil în aceste spețe este vitamina B12, carența vitaminei B12. Ve diyabet hastaları, şeker hastaları mutlaka B12 yönünden sürekli desteklenmelidir. Și pacienții diabetici sunt obligați să fie suplimentați cu această vitamină. B12 vitamini şeker hastası olan kişilerde sürekli eksildiğinden dolayı bu takviye mecburdur. La pacienții diabetici, vitamina B12 este consumată mai mult decât ar trebui și din această cauză apare o carență. Evet, B12'nin sevgilisi olmadan çalışmadığını söylemiştim. Da, vă spusesem că vitamina B12 nu funcționează fără partener. Evet, bu partnerin ismi de folik asitti. Folik asit nelerde var? Sadece pişirilmemiş yeşil yapraklı bitkilerde var. Da, și partenerul vitaminei B12 v-am mai spus că este acidul folic. Și acidul folic îl întâlnim numai la plantele negătite, plantele verzi negătite. Özellikle hamilelik döneminde hamile kalan insanlara, hanımefendilere folik asit takviyesi mutlaka yaparız. În general, noi ca medicii suplimentăm neapărat persoanele însărcinate cu acidul folic. Çünkü folik asit eksikliğine bağlı spina bifida dediğimiz çok kötü bir hastalık ortaya çıkar. Pentru că dacă nu am face această suplimentare, am avea de a face cu o malformație care se numește spina bifida. Dünya Sağlık Örgütü, dünyada yaşayan insanların %98'inin folik asit eksikliğinin olduğunu tespit etti. Organizația Mondială a Sănătății a constatat că într-un procent de 98% al populației ei au o carență de acid folic. O zaman şimdi biz burada 55 kişiyiz. Demek ki 55 kişinin %98'inin folik asiti eksik. Și noi acum fiind 55 de participanți în această prezentare, înseamnă că o mare parte din acești participanți au o carență de acid folic. Ama benim yüksek, ben biliyorum. Dar al meu este în parametrii normali, eu știu. Çünkü ölçtürdüm. Zannediyorum hiçbiriniz ölçtürmemişsinizdir. Da, asta știu pentru că mi-am măsurat, dar voi v-ați măsurat nivelurile de acid folic? Dolayısıyla B12 de eksik olacağından. Și dacă avem acid folic mai puțin decât trebuie, asta ne duce la o carență și de vitamina B12. Biraz önce saydığım kansızlık, baş dönmesi, unutkanlık ve ellerde ayaklarda uyuşmalarla sık sık karşılaşacağız. Și cum v-am spus și adineauri, ne vom întâlni frecvent în carențele acestor substanțe. Ne vom întâlni cu diabet, cu parestezii, cu vertij și cu stări în care vom uita lucrurile mai des. B12'nin asıl görevlerinden bir tanesi nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Știți care este lucrul cel mai important pe care o face vitamina B12? Sinir sistemini bir kablo olarak düşünün. Gândiți-vă la sistemul nervos ca un circuit electric. Kablonun içerisinde metal, üstünde de o metalin üstünü çevreleyen bir plastik yapı vardır. Așa cum știți, în interiorul unui cablu există metal, conductoare de metal
iar acele conductoare sunt înfășurate de un material plastic. Neden? Çünkü elektrik kaçağı olmasın diye o plastikle çevrilmiştir. De ce se întâmplă acest lucru? De ce este înfășurat cu un material plastic? Pentru a nu avea... Ve eğer ki bu plastik yapı bozulursa sağa sola elektrik çarpar. Da, pentru a nu avea electrocuții, să zic așa, între ghilimele, electrocutări, și din această cauză acele conductoare sunt înfășurate cu un material plastic. İşte bu B12 oradaki plastik yapıyı yani yalıtımı sağlar ve sinirin içerisindeki elektriksel aktivitenin iyi çalışmasını sağlar. Da, și vitamina B12 are rolul de a fi acel material plastic care înfășoară conductorul. Bu arada ne demiştik değerli arkadaşlar? Bunun çalışabilmesi için B1, B3'ü de koymuştuk. B1 de kesinlikle bütün yemeklerde %80'i pişirildiği zaman 40 derecenin üzerinde yok oluyor. Așa cum v-am povestit și adineauri despre conținutul B12+, noi mai avem și vitamina B1 în acest produs și 80% din aceste molecule vor fi distruse la o temperatură începând cu 40 de grade Celsius. Aynı şekilde B3 için de bu geçerlidir. Acest lucru este valabil și pentru vitamina B3. Peki B3 eksikliğinde artı olarak ne görüyoruz? Dar ce găsim caracteristic în carența vitaminei B3? Kanımızdaki kötü yağlardan birisi olan trigliserit B3 vitamini düşükse ciddi anlamda yukarı doğru tırmanır. În carența vitaminei B3, unul dintre uleiurile care ne fac rău în organism, trigliceridele vor crește. Ve dolayısıyla bu sistemin çalışmasında B12, folik asit, B1, B3 mutlaka olmalıdır. Așa că, în acest sens, avem nevoie neapărat de acest complex de vitamina B1, B12, acid folic. Next, please. This is it, it's not next. Okay. Şimdi bunun içerisinde bir de E vitamini koymuştuk ve C vitamini. C vitamini mutlaka günlük alınması gereken bir vitamin ve dekaminden de hatırlayacağınız gibi en iyi antioksidanlardan birisidir. Da, după cum v-am spus și în lista de ingrediente, am mai vorbit și despre vitamina E și vitamina C. După cum știți, după cum am vorbit de fapt și la decamin, vitamina C trebuie consumată zilnic și are un rol important ca antioxidant. Ve mutlaka vücudumuzda E vitamini takviyesi de olabilmesi adına bu kombinasyonun içerisine E vitamini de ekledik. Și pentru a avea și doza necesară de vitamina E, am ținut să adăugăm și această vitamină. E vitamini de hem antioksidan hem de vücudun yenilenmesinde oldukça önemli bir vitamindir. Tot la fel și vitamina E este un antioxidant, dar pe lângă această proprietate are rolul de a regenera țesuturile și celulele organismului. Bakın çok basit olarak gözüken bu vitaminler olmadığı zaman bizlere ne gibi sıkıntılara neden olduğunu size dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Am încercat să vă povestesc despre cu ce ne putem întâlni în carența acestor vitamine care par foarte simple.
Böyle bir kombinasyonun varlığı, inanın, size güç katıyordur. Credeți-mă că existența unei asemenea creații, unui asemenea produs o să vă facă mai sănătos și mai puternici. Siz de biliyorsunuz ki eksik olanı yerine koy, vücut gereğini yapsın. După cum vă spun mereu, țin să vă spun încă o dată, pune la loc înapoi deficitul și lasă organismul să-și facă treaba. Yine bu mantıkla B12 Plus'ı size bugün tanıttım. Şimdi sorularınız varsa almak isterim. Tot la fel, bazându-mă pe această logică, am încercat să vă povestesc astăzi despre vitamina B12 Plus. Dacă aveți întrebări, mi le puteți adresa acum.